Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă propun o formulă diferită, și anume vreau să văd ce se întâmplă în viața voastră în următoarele 24 de ore din momentul în care vedeți această citire. Da? Și puteți să ascultați ambele numere, unul pentru dragoste, unul pentru bani sau sănătate, puteți să ascultați un număr pentru voi, un număr pentru o altă persoană sau vă puteți alege pur și simplu un număr. Da? Sau le puteți asculta pe ambele și la final să-mi spuneți care e varianta cea mai potrivită. Și avem așa, numărul 1, piatra argintie sau cristalul argintiu, iar numărul 2, cristalul albastru. Da? O să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către voi. Și începem cu cristalul argintiu. Da? Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru următoarele 24 de ore. Wow, au sărit cărțile. Sunteți tare ageri, da? Cei de la numărul 1. Wow, evenimente foarte puternice. Avem o arcană majoră. Apoi, avem aici așa, judecata, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn, numărul 1. Ce văd aici foarte puternic e că vă aflați într-un moment în care fie reușiți să vă eliberați de o relație complicată, de un atașament posesiv. Pentru unii poate să însemne aici și un moment în care cineva din jurul vostru explodează, pur și simplu. Este un personaj care cumva foarte mult timp a ținut controlul, fie asupra relației, fie asupra unei situații. În alte cazuri mai văd aici și că într-un moment de distracție, într-un moment de relaxare, se pot spune niște lucruri foarte dure. Ce mi se mai arată e faptul că o situație care, repet, durează de ceva timp și care parcă a ținut piedici, parcă nu a făcut bine, poate din punct de vedere energetic, da, relației, toate lucrurile astea se închid și pentru unii poate să însemne și o întâlnire pasională, da, sau o întâlnire cu persoana iubită. Însă, următorul mesaj este împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Pot fi niște vești mari pe care le primiți aici și care fie țin de sfera financiară, fie țin de o femeie importantă din viața voastră, dar ce mai văd aici e faptul că poate să fie, repet, în cele mai multe cazuri o decizie eliberatoare a cuiva. Și avem 10 de monede, 7 de spade. E ca și cum cineva descoperă un mincinos prin jur, da? Sau o persoană care își urmărește interesul. Văd o persoană aici care se simte cumva trădată sau poate să însemne și o minciună pe care cineva a spus-o. La baza pachetului avem spânzuratul. Ia uite. Da, deci discutăm despre un sacrificiu care are loc aici, în viața ta. Este vorba și despre a vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă. Pentru unii parcă e un fel de blocaj aici care fie ține de un examen, fie ține de un grup mai mic de oameni, fie are legătură cu o persoană din viața voastră, știu eu, care se află într-o indecizie. Da? Și uite, e cineva care are de luat o hotărâre. Hai să vedem despre ce e vorba. În primul rând cu diavolul. Dar mai poate să însemne și un personaj mai încăpățânat din jurul vostru care vă poate da niște vești absolut surprinzătoare în următoarele 24 de ore. Este o persoană idealistă sau cineva care ține foarte mult la ideea de familie sau la ideea de bani, de stabilitate materială. Din nou, avem diavolul. Deci, în unele cazuri mai văd aici și pe cineva căruia îi place mult să dețină controlul în cercul de prieteni sau într-un grup anume de oameni. Regele de spade, 4 de cupe. Poate să însemne și faptul că un personaj din jurul tău care e mai rece, e mai detașat sau e o persoană mai plictisită din fire, îți poate, poate să fie cumva demascat, pentru că avem judecata, uite, cu un paj de spade. Aici văd o persoană curioasă, da? Cineva care e curios sau curioasă,
să știe mai multe lucruri despre tine. Sau poate cineva care vrea să se revadă cu tine. Este o persoană foarte jucăușă, o persoană glumeață. Poate e cineva care are o gândire mai imatură sau discutăm chiar despre o persoană imatură din punct de vedere al vârstei biologice. Da? Nouă de cupe, totuși văd o bucurie, o împlinire în cele mai multe cazuri. Deci e o revedere cu cineva și aici, repet, îmi apar și bucurii, îmi apar și realizări. Trei de spade, pajul de cupe. Cineva aici, uite, femeia aceasta, da? Parcă e cu inima frântă sau poate să însemne și o veste care apare aici legată de un proiect sau poate să fie și o persoană mai sensibilă din fire. 10 de monede. Luna, da, luna și asul de monede. Tot mi se amplifică acest mesaj, cum că ai în jurul tău o energie feminină, care fie nu are intenții bune, fie este o persoană foarte confuză din fire. La o vreme de seară mai văd o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Și avem în final totuși cavalerul de cupe, deci o minciună în dragoste sau cineva care nu-i sincer cu dragostea, cineva care promite și nu face. Și tot îmi apar, uite, anumite secrete care pot fi dezvăluite. Eu simt aici foarte puternic energia cuiva care fie joacă la două capete, fie este o persoană care nu e sigură pe ea, fie discutăm despre o persoană imatură, poate din punct de vedere emoțional sau chiar fizic, da, al activităților pe care le face, acțiunilor. Din nou a ieșit șaptele ăsta de spade. Deci e o trădare aici a cuiva. Unii, poate aveți o prietenă, poate aveți o cunoștință care în următoarele 24 de ore vine către voi, dar și vă povestește despre această trădare, despre această problemă. Pentru alții e ca o stare de spirit. Și atât. Uite, avem un împărat. Deci a ieșit și împăratul și avem și împărăteasa. Două persoane care sunt de la egal la egal. Pentru unii văd și o legătură cu zodia berbec, dar simt aici o puternică legătură cu o persoană foarte hotărâtă. E un personaj cu autoritate. Da? Omul ăsta e foarte, foarte hotărât aici. Bun, hai să vedem numărul 1 ce spune și tarotul meu cu povestea asta aici. Na, e cineva care fie îți pune piedici, fie e cineva care parcă ți aduce boală în viața ta, da? Ți aduce stagnare, blocaje, deci nu este o influență bună în viața ta. Avem întâlnire, bani puțini și supărare. O întâlnire aici pe care o ai, poate este o întâlnire virtuală, da? La telefon, pentru un apel video sau o întâlnire fizică, în cadrul căreia văd aici că vei afla despre problemele acestui om. Da? E cineva care se simte abandonat, se simte singur. Și totuși, ce văd aici, văd o energie feminină, da? De care spuneam eu că e puțin tristă, e puțin abătută și persoana asta fie luptă pentru interesele sale, fie persoana asta prin ceea ce face te ajută să-ți îndeplinești tu un obiectiv. Totuși avem așa o bucurie mică, un bărbat matur și noutăți plăcute. Deci poate discutăm și despre niște vești bune care apar în final. Dar tot văd eu o întunecime aici. Interesant. Avem dragoste sinceră și companie plăcută.
O perioadă de curățenie pentru tine, așa simt să transmit. Da, să transmit. Parcă e și cineva căruia îi pare rău după ceva ce a spus, da? După ceva ce a făcut. O să iau un ultim mesaj pentru voi de la Oracol. Oracolul vorbește despre o întâlnire pe care o vei avea foarte curând. Nu e neapărat o întâlnire de dragoste, atenție. Și avem obstacol, blocaje, da? Deci poate să fie o întâlnire care se amână, da? Sau niște blocaje care sunt într-o relație de dragoste. Poate să însemne aici, bineînțeles, și un blocaj care are legătură cu o persoană nouă. Pentru unii simt că e vorba de un blocaj din trecut și niște bârfe, niște discuții în legătură cu eliberare. E ca și cum, dacă e un blocaj aici, pe care eu îl văd de mult timp, în privința acestui blocaj vei afla niște vești care te vor ajuta să te eliberezi. Da. Dragilor, atât pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Mergem mai departe cu cei de la numărul 2. Dacă vreți să ascultați și numărul 2 și apoi să-mi scrieți în comentarii care e cea mai potrivită variantă, eu sunt deschisă. Da, eu sunt deschisă. Și dacă vă place, da, acest tip de citire în două variante, cu mesaje rapide, scrieți-mi acolo și mai fac. Dacă nu vă place, nu e problemă, mai continuăm pe stilul pe care am mers până acum. Vă îmbrățișez cu drag și mergem la numărul 2. Cei care ați ales cristalul albastru. Hai să vedem pentru numărul 2. Ce mesaje are tarotul pentru numărul 2 pentru următoarele 24 de ore? Ia uite, aici o carte, Luna, o legătură cu zodia Pești. O persoană întunecată, o persoană confuză. Pentru unii poate să însemne și o alegere dificilă pe care cineva o are de făcut, dar oricum ar fi, zic eu, că sunt aici și niște evenimente importante care se petrec undeva la o vreme de seară. În unele cazuri, ca și cum simt aici o situație toxică, o dependență a cuiva, niște lucruri foarte ascunse și foarte ciudate care se petrec, uite, cu magicianul, cu 8 de cupe. Parcă cineva care își pregătea un anumit lucru, deci se pregătea de ceva, nu? Asul de spade mi-a ieșit. Deci, în legătură cu situația aceasta confuză, ciudată, mie mi se arată clar că se ia o hotărâre. Este o hotărâre bună, productivă, poate pentru unii să însemne și un adevăr, dar să însemne și ruperea acestui obicei complicat, da? Acestei situații destul de confuze. Ia uite, iar doiul de monede. Deci, foarte multă confuzie văd aici. Cavalerul de spade, cavalerul de cupe. O hotărâre și o ceartă. Sau poate să însemne și cineva care vine grăbit către tine. Un mesaj rapid pe care îl primești, un apel telefonic, o eliberare bruscă. Cavalerul de cupe. Aici e ca și cum după cearta asta, după discuția asta, îmi apare totuși o invitație la dragoste sau cineva care vine către tine cu un cadou simbolic sau cineva care vine către tine cu o invitație, fie de a ieși în oraș, fie este vorba despre un gest romantic pe care cineva îl face către tine. Avem 4 de cupe, deci poate cineva, uite, stă aici, își rezolvă anumite probleme sau are niște discuții, poate ai un prieten sau pentru alții poate să însemne și o energie feminină care e agitată, stă, se sfătuiește, dar apoi, uite, văd aici o invitație, ca și cum cineva vine și îți propune ceva, vrea ceva de la tine și văd foarte multă confuzie. Da? E ca și cum cineva aici avea alte așteptări, cineva se aștepta ca lucrurile să fie într-un alt fel, să fie mult mai bune de atât, să fie mult mai diferite de atât. Și avem regina de cupe îndrăgostiții și regina de monede. Uite, e ca o întâlnire aici între două regine sau o alegere pe care cineva o are de făcut între două regine. Da? Două locuri de muncă, două proiecte importante, două prietene, două persoane.
vreau o carte. Au ieșit două. Aoleu. Diavolul și 7 de spade. Tare ciudate energiile astea. Aici văd o persoană plictisită, obosită. Poate să fie și cineva care se simte trădat, se simte mințit. Sau e cineva care parcă fie, e ca și cum omul ăsta are ceva cu tine sau are ceva cu viața în general. Pentru că e o persoană aici foarte toxică. O persoană foarte încăpățânată care vrea mereu să dețină controlul asupra lucrurilor. Da? Și avem pajul de spade, 9 de bâte. Văd și o oarecare teamă a cuiva, dar și curiozitate foarte multă. Da? Și curiozitate foarte multă. Hai să vedem acum ce se spune și tarotul ăsta. Hotărârea asta, uite, are legătură cu casa ta, da? Sau hotărârea asta se ia într-un cerc de prieteni, într-un grup de oameni. Regina de spade, regina de monede. Două persoane total diferite, e ca și cum sunt două persoane din lumi diferite, din case diferite, din medii diferite. Da? Una dintre persoane este mai rece, mai detașată, este o persoană mai rațională, pare așa mai fără suflet și cealaltă persoană e foarte grijulie, e foarte bună la suflet, e liniștită. Împăratul și diavolul. Deci, cavalerul ăsta de spade spune despre faptul că e un personaj aici care e posibil să izbucnească. Pentru unii văd o conexiune cu zodia Capricorn, zodia Berbec. Deci, dar văd clar o persoană foarte hotărâtă, încăpățânată. Pentru cei mai mulți dintre voi este vorba despre un bărbat. Și omul ăsta e pregătit aici să acționeze. Invitația asta. Deci cineva îți poate propune să vă întâlniți. Cineva vine către tine cu o speranță, cu o cupă a iubirii. Cineva vine cu o soluție într-o luptă. Mai văd aici o legătură cu zodia Leu, zodia Vărsător. Poate discutăm și despre un cuplu care vă vine în vizită în unele cazuri. Și au mai ieșit de aici 9 de bâte, regina de cupe. O conexiune și cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. E ca și cum persoana asta vine către tine cu o veste, da? Vine către tine cu o soluție și văd aici o stare de oboseală, plictiseală, teamă, da? Nebunul, cavalerul de bâte. Mai văd aici și o persoană aventurieră sau o persoană căreia îi place foarte mult să trăiască în momentul. E un personaj mai diferit, mai nonconformist din fire. Hai să vedem ce spune și tarotul. Da. Ei, din nou, da, mi se accentuează mesajul. Avem o persoană vicleană cu gelozie și conflict. Aici mie mi-apare un conflict, o ceartă, ceva nu-i în regulă. Și mai văd aici niște vești pe care le primești și care fie țin de un drum lung, fie au legătură cu o hotărâre pe termen lung. Și avem să nu disperi, că uite, îmi apar aici niște musafiri și ceartă, da? E ca și cum îți vine cineva în vizită pe neașteptate sau o întâlnire pe care o ai cu cineva poate să ducă la o eventuală ceartă. Vei reuși ce gândești, companie plăcută, bani puțini și supărare. Aici e ca o realizare pe care o ai, doar că văd o persoană supărată, tristă, care se simte ciudat. Un noroc mare, cineva dorește să te revadă și bani mulți. Este o persoană care cumva se simte atrasă de tine, doar că în același timp
un personaj pe care nu te poți baza. Bun, și ce avem aici? Avem așa, o femeie cu părul deschis la culoare, pasiune, chimie, deci poate e cineva care e pasionat de ceea ce face. Apoi avem distracție, eveniment și un bărbat cu părul deschis la culoare, o persoană poate cu ochii albaștri sau ochii deschiși la culoare, o persoană fidelă, da? Poate aici e ceva legat de un cuplu din jurul tău. Sau, pentru alții, poate e ceva legat de ceva din trecut care revine în atenția ta. Poate ai un cuplu, da? Poate sunt niște prieteni în jurul tău care vor să te revadă sau de care afli că au niște probleme. Și ce avem aici? Apoi avem așa, un triunghi, o alegere sau o relație încurcată, o regină a întâlnirilor, cineva care are multe oportunități și avem muncă, profesie. E ca și cum aici cineva alege profesia, cineva alege munca, cineva alege să se concentreze foarte mult pe partea profesională, da? Pe partea de carieră. Și avem o persoană cu părul închis la culoare, este o persoană focusată, concentrată. Dar tot văd eu aici un noroc legat de ceva nou. Dragilor, acestea au fost previziunile și pentru cei de la numărul 2 cu cristalul albastru. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Și nu uitați să-mi lăsați în comentarii dacă vi se par bune aceste tipuri de citiri sau le vreți pe cele generale fără variante, dar m-am gândit așa să fac pentru următoarele 24 de ore, să postăm în fiecare zi câte un clip, poate mai scurt, și să vedem ce mesaje are tarotul. Vă îmbrățișez cu drag, vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.